Odată la ceva timp ajungi într-un loc de ăsta în care pur și simplu se termină strada și începe carosabilul. Unde carosabil, desigur, înseamnă un canal cu apă. Asta e o intersecție. Salut! Eu sunt Ariel și de fiecare dată când călătoresc, simt că ajung într-un univers paralel, într-o lume pe care nici măcar nu mi-o puteam imagina. Sunt fascinat de acest concept de realitate paralelă pe care fiecare dintre noi o are, mai ales dacă trăim în spații geografice diferite. Cum ar fi ca în loc de străzi să ai doar canale cu apă, în loc de mașini să ai doar bărci și în loc de semafoare să ai pur și simplu mica înțelegere. Ei bine, asta e Veneția. Duminică, e 10 dimineața și mi-este jenă să-mi încarc bagajul pe aici pentru că e prea liniște și fac o mare gălăgie. Și oameni locuiesc pe aici. Foarte mulți turiști, foarte frig. Veneția e unică, pur și simplu nu există loc asemănător pe lumea asta. E vorba de un oraș construit pe 117 insule, conectate între ele prin peste 400 de poduri. Am plecat spre Veneția doar cu câteva întrebări în gând și fără niciun plan real. Vreau pur și simplu să explorez orașul la pas. Și zic la pas pentru că mi-e rău de barcă. Treaba asta e pur și simplu pe stradă, sau în fine ce numesc ei stradă. De înclinat e turnul ăla. Cea mai vagă idee unde sunt, dar pereții ăștia sunt foarte strânți. Eram curios dacă fiecare localnic din Veneția are câte o barcă, așa cum fiecare bucureștean are 2 mașini. Fiecare dată când călătoresc, mă gândesc cum ar fi să locuiesc aici, adică acolo unde călătoresc. Mă uit la localnici, le studiez casele, le studiez mașinile. Ei bine, cum ar fi să locuiești aici? Asta e casa unui om care, când iese din casă, are un copac și apoi o barcă. Cum o fi să locuiești aici? Să-ți parchezi scuterul acolo, să urci scările și te duci acasă. Asta e viața. Eram curios să știu cum este să locuiești într-un spațiu atât de turistic și atât de deconectat de lumea exterioară. Și nu în ultimul rând, care-i treaba cu încălzirea globală și Veneția. Știam că va fi greu spre imposibil să găsesc un român care să locuiască în Veneția și să-mi răspundă la întrebări. Așa că pur și simplu am sperat că în cele 3 zile de Veneția să reușesc să-mi fac destui prieteni cât să aflu cât mai multe lucruri. Altfel, la prima vedere, Veneția e probabil cel mai romantic loc în care ai putea să te duci de unul singur, așa cum am dus eu. E super ciudat să umbli pe străzi, să vezi cupluri peste cupluri peste cupluri și tu să fii singurel pe acolo cu camera de filmat. Și tot la prima vedere mi-am dat seama că localnicii nu sunt tocmai italieni. Veneția pare a fi pur și simplu un oraș babilonizat, precum Londra sau New York sau orice alt oraș mare din lume. Un oraș în care se adună lume de peste tot din lume. Din exterior poate să pară ciudat și chiar trist că se întâmplă treaba asta, dar când ești acolo îți dai seama că e firesc. În Veneția nu mai există loc decât de turism. E 7 seara, 7 și ceva, m-am dus în cameră, e prea frig afară și simt că nu mai am putere de explorare, dar am făcut rost de numărul de telefon a unei persoane care locuiește aici de mulți ani, un român. 2, am făcut rost și de numărul de telefon al rabinului din Veneția. În Veneția regulile sunt simple. Totul e pe apă și bicicletele sunt la fel de interzise precum drogul. Și când zic totul, chiar mă refer la totul. Și când nu circulă pe apă, când un colet e dat jos de pe o barcă, singura soluție care rămâne este transportul într-un cărucior. Astfel că prin Veneția aveți mulți oameni care împing la cărucioare foarte mari.
Transportul în comun, taxiurile, Uber-urile, poliția, pompierii, salvarea, totul e pe apă, pe canale, pe bărci. După o primă zi de explorare complet haotică, a doua zi dimineață m-am decis să fiu mai organizat, cel puțin în gânduri. În sensul că am vrut să fiu mai atent la ce fac oamenii din jurul meu și nu neapărat la cum arată orașul. Dar nivelul apei a început să crească rapid, oamenii au început să pășească doar pe niște schele metalice, așa că în mare parte tot ce am simțit a doua zi a fost o frică constantă că vine apa peste mine. Rătăcind aiurea prin Veneția, încet am început să observ ceva ce mi s-a părut absolut interesant, și anume tot felul de familii de asiatici, care, culmea, n-aveau aparatele foto la ei, pur și simplu erau de locului. Am trecut la un moment dat pe lângă un copil care părea că vine de la școală, avea ghiozdanul în spate, era asiatic și la 5 grade Celsius mânca gelato. Și dacă asta nu e adaptare la cultura locală, atunci nu știu ce e. Altfel, din seria lucrurilor absolut plictisitoare despre Veneția, o jumătate de oră cu gondola costă 80 de euro. 80 de euro care, dacă am înțeles bine, pot fi împărțiți la un maxim de 6 oameni. Dar 6 oameni într-o gondolă... Totodată există o taxă a orașului, dacă stai la un hotel, este vorba de 3,5 euro pe noapte, care pot fi plătiți doar cash. Ceea ce pe mine m-a dus cu gândul la corupție, dar în fine m-am dus, am scos cash și am plătit cash. Și dacă nu vrei să te împiedici de turiști la tot pasul și de mâncare proastă și scumpă, tot ce trebuie să faci este să te îndepărtezi de centrul Veneției, să te duci spre extremitățile ei. Dacă intri într-un local și majoritatea oamenilor vorbesc limba locală, atunci ai nimerit bine. Într-un fel sau altul, suntem în momentul adevărului. Alo, bună dimineața. Ariel mă numesc, am numărul dumneavoastră de... Sigur, așa facem, vă mulțumesc din suflet. Și uite așa, dai un telefon fără să te aștepți la nimic și te faci cu cafea. Veneția e un oraș atipic, oricum ar fi, e un oraș special, ori te îndrăgostești de el, ori îl detești din toată firea. Eu sunt dintre cei îndrăgostiți, cred, de orașul ăsta. Nu e ușor de trăit. Orice lucru care, în mod normal, pentru orice om din zilele noastre ar lua 20 de minute, aici durează poate chiar și o jumătate de zi, pentru că totul trebuie transportat de 1000 de ori, încărcat, descărcat, dus acasă. Dacă vrei să mergi să faci niște cumpărături mai ieftine, trebuie să mergi în Terraferma. Ca să mergi în Terraferma trebuie să iei vaporașul până la Piazzale Roma, de la Piazzale Roma autobusul până în Terraferma și drumul înapoi după ce ajungi la magazin. Deci se duce jumătate de zi simplu. În căutarea rabinului am dat de o tipă din Rusia care făcea pe loc portrete în schimbul unei donații de bani. Și n-a fost rău, pentru că așa am aflat mai multe despre povestea ei, care e absolut incredibilă. M-am ales cu un super portret și apoi am aflat exact cum să dau și de rabin. După ce m-a pictat, am luat prânzul direct pe stradă, ca să fie ieftin. Așa fac artiștii. Și tot așa am aflat de un super restaurant, și e singurul restaurant pe care o să-l recomand din Veneția, se numește Gam Gam, un restaurant cu specific evreiesc. E atât de enervant, nu găsesc drumul. Nu mai înțeleg pe unde ar trebui să ocolesc. Nu știu exact cum reușesc, dar odată la ceva timp ajung pe niște străduțe părăsite, absolut goale, în care se lasă liniștea sau se aude ceva în depărtare. Ăsta e unul dintre acele momente. Observ că e foarte enervant în Veneția să vrei să ajungi într-un loc anume, pentru că GPS-ul se pierde cumplit și e foarte ușor să te rătăcești. Și toată lumea stă cu ochii în telefon așa și nu se uită pe unde merge. Toată lumea rătăcește aiurea. Nu mai sunt oameni pe aici, turiști deloc, nici locali, nici nimic, doar porumbei.
יש בוונציה קהילה קטנה, בת 450 נפשות. יש גן ילדים, יש מניין, לא תמיד, כל יום, אבל יש מניין. זה בעיה גדולה גם בבית שלי, אין מניין. יש 5 בתי כנסת. 5? כן. אנחנו משתמשים רק ב2. אוקיי. אין מקום כמו זה, נכון? לא, אין מקום להיות מיוחד, כמו שאומרים, ונציה היא מיוחדת, נכון. Și uite așa, în 72 de ore, nu numai că mi-am răspuns la toate întrebările cu care am plecat în gând spre Veneția, dar am cunoscut și 3 oameni fascinanți. De reținut ar fi că Veneția nu o să dispară foarte curând. Desigur, o să dispară, dar nu foarte curând. Dar nu știi niciodată. Așa că, dacă ar fi să-ți fac o recomandare, îți recomand să vizitezi Veneția cât încă nu este sub apă, ci pe apă. Yoga! Dacă ar fi să definesc Veneția cât mai simplu, mi se pare că e doar un mare mall în aer liber. M-am dus în Veneția fără niciun plan, de unul singur și m-am întors de acolo plin de energie și cu apreciere enormă pentru oamenii care chiar locuiesc în spațiul ăla. Și cred că asta e și ideea atunci când călătorești. Nu o face doar pentru lucrurile care sunt de văzut acolo, ci fă-o pentru ceea ce urmează să simți, pentru ceea ce urmează să cugeți când călătorești. Così bella non t'ho vista mai, addormentata sul tuo mare. Sei come una... În încheiere, după 3 zile de Veneția, ăsta ar fi sfatul meu. Dacă ai de ajuns dintr-un punct anume în alt punct anume prin Veneția, nu folosi Google Maps. 1. Încearcă să urmărești direcția generală a traseului tău, adică trebuie să știi dacă vrei să mergi în nord, în sud, în est sau în vest, ca pe vremuri. 2. Încearcă să urmărești semnele galbene care te duc spre poduri. Uneori podurile sunt ascunse. Semnele alea galbene te ajută. Și 3. Urmărește localnicii grăbiți. Oamenii care merg singuri pe stradă, ocolesc turiștii și par așa foarte hotărâți. Urmărește-i și vei ajunge unde trebuie. Ciao Venezia, ciao, ciao, ciao. Ciao Venezia, ciao. Venezia, ciao. Ciao a tutti! Grazie per aver seguito il nostro video su Venezia. Non perdere i prossimi video. E subscribe, like, share,